Două persoane au fost atacate de un câine din rasa ciobănesc caucazian care a ieșit din curtea unui depozit. S-a întâmplat pe strada Livezeni din Petroșani. Polițiștii de ordine publică care s-au deplasat la fața locului au stabilit în urma verificărilor efectuate că un câine din rasa ciobănesc caucazian a ieșit din curtea unui depozit și a mușcat două persoane care treceau prin zonă. Oamenii legii au identificat atât proprietarul câinelui, un bărbat în vârstă de 31 de ani, cât și cele două victime, doi petroșeneni în vârstă de 18 și de 65 de ani. Victimele au fost preluate de echipajele medicale și transportate la Spitalul Județean de Urgență Petroșani, în timp ce polițiștii continuă cercetările, în cauză fiind întocmit un dosar de cercetare penală sub aspectul comiterii infracțiunii de neluare a măsurilor de prevenire a atacului canin.